și-au făcut barajul și-au inundat satul. Nu, atâta că acolo tot timpul era curat, chiar Da, dacă da. nu era perfect, deci... Ai simțit tu ceva, nu? Curuțul au fugit fața, nu spatele, da? Data viitoare când venim, vin pe zi înainte pe aici să aspir, să dau cu mătura, ca să te bucuri și tu cum mă bucur Da, eu. da. Aici sunt neamurile tale. Ce? În dreapta avion. Nu. Era un avion? Da. Nu, că mi-au zis că... ceva. Da. Că... Și salutare internet și bine v-a regăsit cu bine, Alex. Și Iulia. Aici, lângă motor, la marginea lacului Beliș-Fântânele, în sufletul și inima apusenilor, pentru că ne-ați prins pe picior de plecare către Pasul Soaia. Anume, vom face astăzi drumul cunoscut aici local ca Transul Soaia, pentru că știu că avem noi alte transuri în țară mai cunoscute, Transfăgărășan, Transalpina, dar nouă ne plac transurile astea autohtone de aici, de la noi din Apuseni, și prin simplu fapt că Transul Soaia ăsta nu l-am făcut niciodată cu motocicleta. Astăzi o să-l facem prima dată, până acum am mai trecut pe el, e un drum super fain, o să vedeți, dar tot am trecut cu mașina și astăzi am zis că hai să-l facem și cu motorul odată și odată, și asta înseamnă că o să plecăm de aici, din Beliș-Fântânele, o să vă pun și harta. Vedeți că am plecat din Cluj, am venit pe Ceanu mic, nu Ceanu, cum am zis, Căpușul. Căpușul mare. Așa. Căpușul mare. Căpușul Mare până aici și de aici o să traversăm Transul Soaia, peste Pasul Soaia și o să ieșim în Albac. Și acolo când o să ajungem la Albac, planul este să mâncăm la o pensiune unde am mai mâncat de câteva ori și ne place foarte tare mâncarea acolo. Deci rămâneți aproape, hai să ne suim pe Bela, să o întindem și rămâneți până la final, că ne ajută și pe noi cu algoritmul și o să vedeți și voi o pensiune cu mâncare super bună. Bun, ce vedere fain avem. Aveam, pentru o secundă, aici în dreapta la lacul Beliș, să-mi dau jos, să ridic un pic parprizul, să am mai puțin în cască, vânt, să ne auziți mai bine. Iulia, pe tine te auzim? Da, normal, de ce să nu auziți? Așa. Facem o probă. Bun, de aici de la Beliș-Fântânele, de la lac, de la baraj, n-avem foarte mult, 47 de kilometri. Deci știm noi din anii anteriori, drumul nu e cel mai extraordinar, e foarte frumos vizual, dar nu e cel mai grozav asfalt, că a fost făcut cu destui ani în urmă și a fost lăsat să se degradeze. Pe lângă asta, drumul și până aici a fost extra mega murdar, deci deloc nu au grijă oamenii din zonă de el, o tonă de pământ, nisip, trase de ghilaje, balegă multă, foarte multă balegă pe drumuri, că sunt multe animale, deci nu poți să zici că e un drum pentru motocicliști foarte ușor. Nu e greu și fain pe aici pe Căpușul, salutare, dar pentru că ai și ceva switchback-uri, curbe de păr pe altitudine, că și urcă destul de mult, dar cu mare grijă, trebuie avut mare grijă că e extrem de murdar și așa mă aștept și de aici înainte să fie super pătat și murdar, pe lângă faptul că e destul de spart. Acum cât de spart exact o să vedem împreună astăzi, dar nu-i nimica. Și noi după aia nu o să mai filmăm, dacă ne întoarcem o să-l facem din nou la întors, ca să nu ne întoarcem pe Câmpenia Prut, că vrem să urcăm și până la Mărișel, deci o să venim exact în partea asta înapoi. Și o să urcăm de aici, de la Beliș, și o să urcăm până sus în Mărișel și vedeți pe Waze aici, pe Carporite. Și din Mărișel o să coborâm în Cluj-Napoca. Pentru noi tura o să aibă vreo 200 și ceva de kilometri astăzi. Pentru voi o să fie un pic mai scurtă. Deci în schimb ar trebui să-mi dau jos ochelarii de vedere, că prin zonele astea umbroase nu văd absolut nimica. Mai bine așa. Nu văd asfalt, adică și destul de important prin zonele astea unde e asfaltul așa de murdar din start, să am vedere bună asupra lui. Mai ales când intri la umbră, adică strict când intri la umbră. Da, Vezi- trebuie vezi să absolut, așa se da. camuflează orice groapă, orice nis. Da.
nisipul și balega și petrișul, astea sunt miraculoase, știi? Așa că mai bine merg acum cu ochelarii dați jos în vreme până trecem în partea aia. Bun, cam asta e. Hai să-i dăm bice și să ne vedem imediat de pe pasul Transul-Soaia, că încă nu am uit. Că încă nu am intrat. Un pic mai în față și din ce am văzut pe voi și mi-aduc aminte și avem și acolo niște curbe destul de făinuțe. Foarte interesant că dacă nu știați, lacul ăsta, barajul de acumulare și lacul au fost făcute peste un sat. Jos la baza lui, acum 50 de ani, mai mult, 70 de ani, nu mai știu în ce an a fost cufundat, era un sat. Și au făcut barajul și au inundat satul și acum din când în când îi secetă mare și știu că acum câțiva ani a fost și golit lacul complet pentru recondiționări, lucrări la baraj, nu știu. Și atunci a fost ultima dată când a ieșit biserica de sub apă. Este o biserică destul de cunoscută acolo sub apă. Mai interesant e că aici, în lacul ăsta, mi-am luat brevetul de scafandru. Aici am avut examenul după curs. Alexandru Scafandru. Da. Și pot să vă zic că e la fel de murdar la fund lacul cum e și la suprafață. Mai ții minte ceva din curs? Dacă Da, te-am cum să nu? trimite acum la scufundări, Da, serios? cum să nu? Da, cum să nu? Echipamentul, cum să merg bun, ce să verific, absolut. Și dacă aș lua și aș citi odată o carte sau un ghid despre asta, mi-aș aduce aminte tot. Mhm. Și tehnic n-am uitat cam nimica. Și în timpul examenului, știu că mi-au luat foarte mult să mă scufund pentru că nu găseau echipa care organiza cursul și examenul, nu găseau destul de mult plumb pentru mine să mă scufund, că eu am aflat abilitate naturală, dacă vreți înțelegeți ce vreau să zic. Și mai ales cu butelia de aer în spate, nu reușeam nici cum să mă scufund, nu găseau destul plumb să stau și eu la fund. Și până la urmă am găsit, am intrat, dar mi-am consumat mult din aerul din butelie. Apoi în ce an ți-ai dat brevetul? 2018. Poate erai slăbănog acum. Era slăbănoc, dar na, tot aveam probabil undeva ceva straturi de grăsime. Eram singurul care avea Poate ai problema plămânii asta. mari. Poate am plămânii mari. Și asta se poate, într-adevăr. Stăteai cum ai așa suflet mare, Da. sufletul... Și din cauza că am consumat mult aer din butelie, când am intrat cu buteliile pline, vă dați seama că nu era nevoie pentru o scufundare de Tu ăla-i, câte Doamne. jumătate de oră, 4-5 de minute. Pe finalul examenului eram buddy cu organizatorul, profesorul cursului, și pe finalul examenului eram pe undeva pe la fund, spre mijlocul lacului și începeam să rămân fără aer. Și numai bine că cu ocazia asta am avut ocazia să-mi repet și să-mi exersez și să fiu și, cum să zic, să mi se dea notă și pe schimbarea regulatorului în timpul examenului. Pentru că trebuie să-mi schimb regulatorul, să intru pe regulatorul secundar al instructorului meu, a buddy-ului cu care făceam scufundarea. Și să fac asta sub apă. A fost mișto. A fost foarte mișto și a trecut o barcă deasupra noastră, mi-am aminte cum s-auzea barca. Barcă cu motor, adică de aia s-auzea. Ce chestii. Da, da. Bravo ție. Da, mulțumesc. Deci acum suntem pe pasul Transul-Soaia. Imediat, probabil, imediat o să avem primele, primele switchback-uri. Le văd aici pe față, pe hartă în față. S-ar putea totuși să nu fie switchback-uri, să fie doar aci de păr. Dar știți care e diferența? Toate curbele astea strânse sac de păr, dacă au și o componentă de altitudine, adică urcă sau coboară în timpul curbei, sunt switchback-uri. Dacă nu, sunt doar aci de păr. Am știut. Da, ne Mă întrebam dacă e vreo diferență sau... Știam că în engleză e hairpin și mă gândeam, bă, poate îi zici în român ac de păr și în engleză te mai chinuie talentul și zici switchback. Da. N-am știut. Hairpin-ul e pe orizontală, pe drept. E și bine, e și pe orizontală și pe verticală. Pe toate sunt hairpin-uri, asta e problemă de logică, știi? Toate switchback-urile sunt hairpin-uri, dar nu toate hairpin-urile sunt switchback-uri. Toate franzelele sunt pâini, dar nu toate pâinile sunt franzele.
mai ce-ți plac ție să dea? Ce-ți place să dai exemple de genul de gândire logică tot timpul? Da, dar e, pentru că ție ușor minte, știi? Da, da, eu am înțeles din prima. Da, Da, și dar poate atunci cei de acasă care nu se uită la noi nu înțeles. Și Da. am nevoie de un exemplu mai concret. bine, da, și atunci switchback n-are traducere în română. Nu, Am înțeles. că am căutat odată pentru ceva videoclip anterior o discuție în comentarii și mi le traducea ca ace de păr. Mhm. Vezi, ăsta e numai ac de păr, nu-i switchback, că suntem pe orizontală. Da. Că dacă te chinui, poți să zici în română ac de păr cu schimbare de altitudine. Da, exact. Exact. Ac de păr în urcare, ac de păr în coborâre. Mhm. Avea o tărtitură de Honda Cap de 1.25. Avea o drujbă. Mă mir că mai încăpea, adică îi duceau și side case-urile. Ce fain e aici. Adevărul că nici nu am ajuns încă pe partea de Transursoaia cu drumul ăla spart și găurit. Dar frate, pe aici e așa de murdar, deci plin de baligă. Veniți, dar veniți cu grijă, nu circulați tare, că efectiv eu am prins și vreo 2 balegi pe care le-am luat, efectiv nu am avut cum să le evit. Era bine mai apropiați de mașina din față și mai era încă o mașină și de aia, dar e plin de ele. Fugi de una, dai de alta. Ia să vedem, de aici începe distracția. Da, ce frumos e. Da, de frumos, e super frumos. Trebuie să circulăm cu mare grijă. Asta înseamnă că nu pot să mă înclin dacă e așa de plin de panică. Trebuie să iau curbele cât mai vertical, ca să nu pierd aderența pe ele. Și ca să le iau cât mai vertical, trebuie să merg cât mai încet. Și ce bine miroase fix ca în Austria. Miroase a Da. lemn tăiat, a brad tăiat și a balegă. Da, Fix. Dacă închizi ochii, nu prea mai știu unde ești. miroase ca în Austria, dar drumul e ca în Balcani. No, chiar. Vezi în Austria am mers pe genul ăsta de drumuri. Da, nu, atâta că acolo tot timpul era curat. Chiar Da, dacă da. nu era perfect. Deci, asta e singura diferență. Exact, aia ei au grijă și nu lasă să murdărească drumul. Sunt conștienți că îi periculos. Ciudat cum și zic- pentru noi și din partea noastră când ne-a luat așa de mult timp să ajungem cu motorul pe aici. Eu ți-am mai zis să Știu. fie, să se... Dar Să nu am se- contestat. De multe ori când... Și piatră. Da. Ia ce, o fugit cu rusul? Da. Ai simțit tu ceva, nu? Cu ruțul au fugit fața, nu spatele, da? Ai simțit ceva. Ce știu eu? Da, era multă piatră, era foarte multă piatră cu curba aia. Și n-am mai avut cum să o evit, m-am ridicat cât de mult am putut înainte să ajung cu roata pe ea. Data viitoare când venim, vin cu o zi înainte pe aici să aspir, să dau cu mătura, ca să te bucuri și tu cum mă bucur Da, eu. da, Că personal mie nu-mi pasă. da, cred. Atâta timp cât stăm pe roți și stai în siguranță, Păi da. Da, frumos în Poiana Horea. acum trecem propriu zis pasă Ursoaia, urcăm. Dar parcă, sau cel puțin momentan, nu e așa de rău drumul pe cât mi-l aduc aminte. Păi, și să nu copim. Până nu ne Da, dăm jos de da. pe el, hai să nu copim și zicem nu copim. Corect. Înainte. Corect.
Seamănă foarte mult cu Bosnia. Da? Da, cu drumurile ce le-am traversat prin Bosnia. Du-te. Și Herțegovina, bineînțeles. Tu ai ochelari de soare? Da, acum mai am. Dar e ok, pentru că s-a ascuns și soarele cât de cât. Și nu-i mare umbră, știi? Păi mi-am ridicat acum viziera fotocromatică și văd culorile astea, Doamne, și mai frumos decât... Ți aduce aminte? Nu, decât am văzut înainte, Da. e verdele ăsta așa deschis, știi? Da, da, da. Nu știu de ce îmi place așa pe locul ăsta. E frumos, e așa, rustic. Extra rustic. Îi apuse în jet be jet. Știu cum să ne împrietenim noi cu niște oameni care au cabană aici. Da, anunț acum pe vlog. Da, dacă aveți cabană aici și vreți să fim prieteni, știm să facem grătare, vinete, prăjituri, nu facem scandaluri, nu bem prea mult. Vorbește în numele tău, nu beau aproape din nou. Da. Să încura după noi. Da, aia da. E, Bine. ce Uite, este cazare, prietenește-te cu ea. Te las să legi o prietenie până mă întorc eu din Alpac. de 500 de lei. Da. Și veniți cu încredere, județul Alba, bine am venit în județul Alba. Aici sunt neamurile tale. Ce? Avem treabă. He, he. Poftiți jos? Știam de ce faci ca o maimuță. Nu știi de ce fac mai mult. A. Hai, ce mă doare. Ce te doare? Febra musculară. Hai cu mine, ia telefonul. Stai să nu cadre cu picea. Hai să vedem. Și noi, ce frumos. Yeah! Călcare din nu știu când pe ăsta după mine. E ultimul din astea nereflectorizante pe care le-am. Este și Era un sticker cu BMW Slovenia. Da? Ok. Acum mi-am adus aminte cum ce citeam aseară despre Transursoaia, că problema cu drumul spart de fapt e numai în partea cu județul Alba, nu și în județul Cluj. De-aia ne s-a părut așa lejer că noi încă eram în județul Cluj, du-te pe banda ta. Cum am intrat în Alba, dar într-adevăr e un pic mai răuț, drumul mai găurit. Dar vizual e frumos. Cât poți să te uiți de jur împrejurul tău și poți să-ți iei ochii de la drum. Aici cam sunt două bezi, dar sunt destul de înguste, nu sunt marcate. Dar sunt, teoretic e la limite de două mașini. Salutare! Și acum seamănă cu un drum din Bosnia, dar mai rău. Bosnia, pe zonele astea, în afară de vreo 2-3 excepții, în general, a fost bun drumul. Eu pus-o la ce am filmat acum o lună, la Gutinu. Asta e vizual foarte fain, dar no, de mers nu-i cine știe ce interesant. E ca să te bucuri de plimbare. Nu-i mare drum de motociclit,
Pe când Gutinu era opus, un mare drum de motocicliști, dar vizual nu prea aveai ce vedea, adică clar nu aveai ce vedea. Și Gutinu era ca în palmă, ăsta e ca în talpă. Antal. Deci din pasul Transursoaia plus pasul Gutinu face un drum mișto. O, dar e Da. răburică pe aici, nu ți se pare? Da, da, ei, e foarte bine. Până să și ascund soarele, știi, și ajută. Da, trebuie să o las un pic mai moale, că e destul de răuț. După aceea... Ai băgat tot modul teren. Nu, nu. Da. Nu e nici de modul teren. De modul teren ar trebui să merg eu mai bine pe teren și să fim pe teren, nu pe asfalt spart. Nu e lung în sine. Am avut vreo 50 de km, v-am zis, de la Beliș. Poate un pic mai puțin până în Albac, unde am pus pe GPS pensiunea la care o să o prind să mâncăm de prânz. Da, am făcut și câteva pozici pentru social media, pentru cei care ne urmăresc doar pe Insta și pe Facebook și pe unde mai punem noi poze. Hai, domnișoară, sus! Trebuie să țin motorul înclinat spre stânga, să nu, Doamne ferește, scădem pe dreapta, că e râpă acolo. Da, tare fain. Pozici. Cum? Pozici. Pozici. Da, că nu avem mult. Dar chiar ce bine s-o răcorit, ce bine e afară. Da, e foarte plăcut. Dacă eram la ora asta e 12 în Cluj, înapoi în Cluj, stăteam ca șopârlele la umbră, la aer condiționat în casă. Că afară n-aveam unde să ieșim. Da, da. Păi ieri de am și plecat de la bazin, că era Era așa... prea cald, nu? Nu mi-era neapărat mie cald, dar așa de tare ardea șezlongul, cum era maro, Că- Da, nu puteam să stau cu el. cred. Cred. Da, frumoasă Transursoaia. Ți-a plăcut și pe două roți? Mi-a plăcut. Și Că- îmi place în continuare. Da. S-a terminat. Nu s-a terminat încă, dar na, pasul Soaia l-am trecut, probabil e vârful ăla, cel mai înalt punct. Deși n-am văzut niciun indicator, ar putea să pună și ei. Numai așa. De drag turistic să pun un indicator cu pasul Soaia. Wow! Ce? Vezi, în dreapta avion. Nu. Era un avion? Da! N-am văzut, lasă că vedem când ne întoarcem. Și ce view era de acolo. Sigur era un avion, ai luat tu ceva pe apă de dimineață. Doamne, Alex, era dita avionul. Nu l-am văzut, nu. Da, spart drumul, destul de spart și de proastă calitate. Mulți turiști din circulație, sunt și multe motoare, ne-am întâlnit cu suficiente motoare. Avem o parte foarte virajată imediat, în câțiva kilometri. Dar na, calitatea drumului e destul de meh. Mi se pare că e foarte turistică partea asta aici. Nu se seama. Cum să nu fie? Că nu, partea cealaltă cu Bedeșul nu e așa, e mai... Era acolo una scria zonă ecoturistică, deci nu Da. numai că e turistică, e ecoturistică. Da, am citit și pe net,
zonă de asta și turistică de interes local. Sau regional. Uite un iglu. Și se vinde terenul cu tot cu iglu. Foarte fain. Și imediat jos în față, la câțiva kilometri, după Albac, începe și Valea Arieșului. No, uite că aici la ieșirea din Mătișești asfaltul începe să fie... nu. Am vorbit prea repede, a fost o limbă de Mai asfalt. vorbim, mai zi. Da. Cred că pe bucățile astea unde e și aici reparat, înnoit, asfaltul stratului deasupra, cred că au fost neutilizabili, că a fost nevoie să intervină. Sau au fost ceva alunecări, știi? Și s-a pus cu tot cu asfalt. Și aia se poate. Târgul Lemnar. Uite Târgul Lemnarilor aici, am citit despre asta. Aici știi ce se ține? Târgul Ziua Lemnarilor. de familia lui Costin. Nu, ce se ține? Târgul Lemnarilor. Ok. Ce răcorică! Ce te place la Montevara? Da, noi mai bine pe aici la 23 de grade decât de Cluj la 33. Bun. Asta e cu Transursaia. Sper că v-a plăcut. Hai să-i dăm bice, să ne așezăm la masă, să ne luăm prânzul. Și să vedem cât de bine și dacă la fel de bine se mănâncă la pensiunea aia. Ne aducem noi aminte cât se mănâncă. Și aici undeva în stânga, este 930 de metri. Uite, asta era. Deci m-a dus mai în deal. Pe Waze mi-a arată mai în vale. Mi-a arată că s-ar intra acolo, am înțeles. Stai așa. Nu voi nimic în spate. Aici. Spune dacă ne primește pe două autocare cu copii, Și s-ar ce? putea să fie tabără. Să vedem. Ia, mergi și înseamnă. Stai așa. Poate pensiunea totuși funcționează, știi? No, gata. O deslușit Iulia, adică nu o deslușit Iulia Mister, a venit un domn aici și l-am întrebat pe el. Ne-a dat bună ziua și m-am gândit că poate acasă. Iulia nu a găsit pe unde să intre restaurant. Bun. Hai să strângem astea să mergem să mâncăm. Perfect, ne descurcăm. Nu știam dacă e deschis sau e ceva regim, e turism închis. Deci noi o să mâncăm astăzi ca în tabără, pentru că am fost pus la masă cu copiii. Sunt, cum am presupus, e ceva tabără, bă, normal ar fi cu circuit închis, dar ne-au primit și pe noi, ne dau de mâncare de prânz și o să mâncăm din meniul copiilor. Cum e ciorbița? Încă n-am gustat. Că n-ai gustat? Bine, hai să vedem. De ce e? Ceva ciorbițe de pui, așa e cu legume. Da. Da? Și testul de smântână? Hai să vedem. E smântână ce trebuie. Miroase bine și arată bine. Am văzut-o până o curs. Era destul de grăsuță. E bună? Lox. E bunuță. O ciorbă cinstită de legume cu pui. Se mai răcit un pic. Nu știu dacă o să trebuiască care atâtea legume și atâta carne. Și mai ales cu pâine, nu știu dacă o să trebuiască felul 2. Dar vedem că noi terminăm. O mai amestec o țără aici să mă răcească un pic. Bună! Bravo! Și cam asta a fost, dragilor, pentru astăzi. Sper că v-a plăcut clipul. Ne-am mâncat acum la pensiunea Poiana Verde. Am avut noroc că ne-au primit, a fost drăguț, ne-au primit alături de tabără și ne-au dat să mâncăm câte o ciorbă. Puteam să mâncăm și felul 2, dar nu am mai vrut și oricum și așa au fost cam scumpe ciorbile. Le-am dat 80 de lei pe 2 ciorbe de pui cu legume. Cred că am plătit meniul întreg, sincer. Nu, că mi-au zis nu că... ceva. Da.
Că au zis că e atâta și nu mai pornește pe OS-ul dacă n-am vrut și felul 2. Deci ar fi fost mai mult și felul 2. Nu contează. A fost bună ciorba, asta este, am învățat. Data viitoare poate o să primă în altă parte, că suntem în zona asta. Da. Astea fiind spuse, dragilor, mulțumim că ați rămas până aici. Mulțumim. Ce să fac oamenii? Nu uitați să dați un like dacă v-a plăcut acest video, un comentariu cu ce v-a plăcut, ce nu v-a plăcut și alte sugestii de drumuri prin zona asta dacă ați fost și un share către prietenii voștri. Puteți să deveniți abonați dacă încă nu sunteți abonați sau membri ai acestui canal dacă vreți să ne susțineți și ce să vă mai zicem? Mai apără butonul ăla de hype. Da, Dacă vă uitați corect. pe telefon sau tablete, dați un hype acolo jos, faceți un scudești așa peste comentarii și apare un buton de hype, dați și pe ăla e gratuit și ne ajută pe noi cu algoritmul. De astea fiind spuse, până data viitoare, fiți buni cu voi Fiți buni unii cu alții și asfaltul să avem. Pa! Ne vedem data viitoare. Pusi!